Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou vlog. Cu un joc standoff. Avem aici contul. O să vă arăt în minutele următoare și rankul și tot. Așa, avem aici sezonul 10, n-am jucat deloc. Sezonul 9 am jucat. Sezonul 8 am jucat. Sezonul 7 n-am jucat deloc. 6 la fel. 4 la fel. 3 la fel. 2 la fel n-am jucat. 1 la fel n-am jucat deloc. Așa. Și ce să văd, că aici avem toate armele, avem în un stiletto, după cum vedeți, arcane. Altfel nu avea ce să fie. Așa, avem un scorpion. Avem un butterfly, starfall. Avem un carambit. Și restul avem numai arme. Haideți că revenim direct din meci. Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou vlog. Cu un joc standoff. Avem aici contul. O să vă arăt în minutele următoare și rankul și tot. Și dați-vă un like. Și când o să strângem 400 de abonați, o să dăm 200 gold giveaway. Tot ce trebuie să faceți este să comentați la acest video. Avem aici sezonul 10 n-am jucat deloc. Sezonul 9 am jucat. Sezonul 8 am jucat. Sezonul 7 n-am jucat deloc. 6 la fel. 4 la fel. 3 la fel. 2 la fel n-am jucat. 1 la fel n-am jucat deloc. Frații mei, haideți că am revenit, suntem aici pe joc. Și ce să văd, că aici avem toate armele, avem în un stiletto, după cum vedeți, arcane. Altfel am lag, nu avem. Așa, avem un scorpion. Așa. Avem un butterfly, starfall. Avem un carambit. Și restul avem numai arme. Haideți că revenim direct din meci. Haideți că am și intrat în meci. Suntem aici în prima rundă. Nu prea știu să joc cine știe, dar am zis să fac așa un vlog. Pentru cei care sunt pasionați de arme, pistoale, standoff și de-astea așa. Dacă vă place, nu uitați să dați și mie un like. Dacă mai postez cu victoriei, revenind în a doua sau a treia, cred că este dificil. Fraților, sunteți și noi în a treia rundă, avem noi 2 și 3. Haideți să vedem ce facem. Încerc să-i dau o lamă la asta care vine acum. Ia să vedem. Băgă-mi-aș piciorul arma lui. Hai să vedem ce face. N-a
patra rundă. Nu prea să fac un video pentru voi dacă vă place. Bine, dacă nu... Haideți să vedem dacă nu vine runda asta. Plantăm și noi bomba. Ia să încercăm și noi un nade acum. Ia zic, l-am luat cu nade. Dacă nu e de să băgați și voi acolo un subscribe. Știu că e plictisitor să vă uitați la mine cum joc. Revenim direct din a 5-6-a rundă să vă zic așa. Uitați butterfly ăsta aici la lumina solară. Pac, dăm și noi un nade. Flash-ul. Pac, un flash. Haideți să vedem. Picior în mediu. Haideți că nu copilașul ăsta revenim direct cu finalul sau a 8-a rundă. Frații mei, direct din a 7-a rundă. Nu uitați, după cum v-am zis, dacă vreți să dăm un V1 o să fac un... sau puteți să scrieți în comentarii, îmi lăsați ID-ul și facem 1v1, 2v2, 5v1, adică voi abonați versus eu. Facem o grămadă dacă vreți și dacă v-a plăcut acest episod, acest vlog, nu uitați să dați și un like, un subscribe. V-am pupat, pa, pa!